Bună ziua! Bine ați venit în bucătăria mea! Astăzi vom face salată de vinete cu ceapă. Pentru această rețetă ne trebuie 4 vinete mari pe care le-am copt pe flacără, le-am curățat de coajă imediat ce le-am luat de pe foc, și apoi le-am lăsat la scurs pentru 5-6 ore. O ceapă, 50 de ml de ulei și puțină sare. Începem prin a toca ceapa fin. O punem înapoi în bol. Apoi tocăm vinetele. Le punem înapoi în bol. Peste vinete punem o linguriță cu sare. Și începem să le amestecăm. Adăugăm ceapa. Și amestecăm. Apoi începem să adăugăm câte puțin din ulei. Și continuăm să amestecăm. După ce am terminat de adăugat tot uleiul, amestecăm încă pentru cel puțin 10 minute. Cu cât vom amesteca mai mult, cu atât vinetele vor fi mai pufoase. Am terminat de amestecat salata. Uitați cum arată. O punem la rece pentru o oră, apoi o putem servi. Vă mulțumesc că ați urmărit rețeta de azi. Dacă vă plac rețetele mele, vă puteți abona la canalul meu dacă nu ați făcut-o până acum. Și poate dați și un like rețetelor care vă plac. Pentru dumneavoastră este gratis, dar pe mine mă ajută foarte mult. Vă doresc o zi frumoasă!